prezentație avem o zonă importantă pentru ce înseamnă că tot vorbeam de secetă. Bună ziua, mă numesc Ștefan Gheorghe, sunt importatorul mărcii VSD. VSD înseamnă velea asemenea directă, însămânțare directă. Aici vă prezint o sămănătoare de 6 metri cu buncă de 3000 de litri. Următoarea sămănătoare este de porumb și floarea soarelui sau următoare care se pot sămânța la 70 de centimetri între rânduri. Are 7 rânduri din problema ca să nu tasează solul după roata din spate de la tractor. Același tehnologie ca la de compactarea solului. Fermierii care au făcut probele au fost foarte încântați de sămănătoare de păioasă. Este tehnologia adusă din Argentina, că ei fac de 60 de ani non-till, în sămânțarea directă, și patentul adus în Italia, în zona Benevento. Ei au modificat structura sămănătorului pentru solul, că este foarte dur, și după aia se potrivește foarte bine pentru România. Vă mulțumesc, domnule ministru. Doamne. Au și filmat, felicitări.